bine v-am regăsit la ultimul clip din seria Numărătoarea inversă până la Crăciun. Astăzi, ziua în care vedeți voi clipul, este 24 decembrie, eu îl filmez pe 23 și este ultima zi din această serie. Nu îmi vine să cred că am postat de 2 ori pe săptămână de la începutul lunii decembrie. A fost wow! Primele zile le-am simțit, să zic așa, pe deplin, dar apoi am pierdut numărătoarea cam de la 5-6 încolo. Nu știu cum, astăzi este 23, a fost o zi atât de ciudată, a fost înorat, a fost soare, m-am trezit cu o durere de cap, apoi m-a mai trecut, m-am simțit mai bine, acum sunt tot așa un pic amețită, dar știam că trebuie să filmez neapărat pentru mâine, nu aveam nimic filmat și aveam acest clip în cap de ceva timp, vreau să fie undeva mai pe la mijlocul seriei, dar uite că a ajuns ultimul clip. Este, după cum știți, Zucomol, probabil, clip cu produse terminate. Ăsta și un clip cu update despre aparatul dentar. Astea sunt, cred că, cele mai cerute clipuri. Mereu mă întrebați când mai postez despre aparatul dentar și produse terminate. Și drept și mie îmi plac acest gen de clipuri pentru că aflu părerea unei persoane atunci când a terminat un produs, deci știu exact cum s-a comportat. Așa că, fără să mai lungim, pentru că oricum o să fie un clip super lung, să începem. Nu le voi pune pe categorii pentru că sunt foarte, foarte multe produse și ar trebui să le vărs pe toate și să le împart. Voi la efectiv cum sunt în pungă și voi vorbi despre ele. Voi începe cu 2 ape de gură, le-am găsit aici la suprafață. Una este de la Lacalut și una este de la Colgate. În ultima vreme, cred că am menționat asta și în celălalt clip cu produse terminate, am început să folosesc mult mai des apa de gură pentru că le pun și în acel aparat duș bucal pentru a-mi curăța foarte bine dinții. Nu curăț numai dimineața și seara, adică asta este baza, dar de fiecare dată după ce mănânc, acum că sunt acasă mai mult timp, încerc de fiecare dată după ce mănânc să mă spăl pe dinți și să folosesc acel duș bucal în care pun foarte puțină apă de gură și restul completez cu apă. Ambele mi-au plăcut super mult, nu am nimic rău să vă spun despre ele, sunt foarte bune și voi continua să le recumpăr. Am aici 2 produse mari de la Lidl din gama Sien. Aici am un gel de duș cu grapefruit și un spumant de baie cu miere și lapte. Ambele foarte faine, nu mi usucă pielea și fac foarte multă spumă. Mie îmi place atunci când un produs face spumă pentru că mi se pare mai ușor să-l întind pe corp și să văd exact unde am aplicat produs și unde nu. Iar acest spumant, pe lângă faptul că este gigant, are 1 litru, face foarte multă spumă și miroase bine. Este extrem de ieftin, nu văd absolut nicio parte negativă. Clar o să-l recumpăram, deja am unul în baie. Iar gelul de duș, să vă asigurați că vă place aroma, pentru că 1 litru din același gel de duș este foarte mult. Cam când ajung pe la jumate, mai deschid și un alt gel de duș ca să mai schimb un pic aroma și apoi revin la el. Dar cel cu grapefruit a fost fain, l-am folosit cel mai mult pe parcursul verii și intrând așa în toamnă. Este o aromă faină și, cum am zis, curăță foarte bine, nu mi sucă pielea, nu am probleme de genul. Apoi am aici un produs genial, Aussie Total Miracle 7 în 1 șampon. Este un produs superb. Prima dată l-am încercat când am fost în state, am venit cu sticluța, de fapt tot cu o sticlă așa mare, l-am terminat și apoi am mai avut încă unul. A fost absolut superb, se comportă super bine cu părul meu. Îmi curăță părul foarte bine, nu am probleme cu cojițe sau mătreață și spun asta pentru că acum folosesc unul de la Wash & Go și am observat de câteva săptămâni că am niște cojițe. Nu știu exact dacă este de la el, aș vrea să opresc un pic folosirea lui și să încerc cu altul să-mi dau seama dacă este de la el sau nu. De fel eu nu fac cojițe și chestii de genul în cap, am un scalp ok, pe lângă faptul că e gras. Scalpul e ok, nu se irită repede. Iar acest șampon este extraordinar, la fel și balsamul nu l-am aici pentru că, cum am zis, nu l-am terminat, dar clar îl voi recupera și dacă aveți șansa să-l încercați și voi, neapărat trebuie. Apoi am un ulei de duș de la brandul Tesori d'Oriente, nu fac mâna foc așa se pronunță, dar mi-a plăcut chiar mult. Îl foloseam câteodată și pe față, când, de exemplu, nu aveam gelul de curățare a feței în duș și nu vreau să mai ies din duș să mă duc la chiveță să-l iau. Pur și simplu îl foloseam pe acesta și pe față, nu-mi irita tenul, de corp nici nu mai zic. Mirosea foarte bine, se simțea fain pe piele, făcea spumă
nu era chiar ulei, dar avea așa o textură mai bogată și nu era cremos sau ceva. Avea textură de ulei, dar făcea spumă. Mi-a plăcut, mirosul era foarte oriental, nimic asemănător cu ce aveam eu în duș de fel, dar mi-a plăcut și probabil o să-l mai recumpăr. Este o aromă interesantă, iar ca produs în sine a fost foarte fain. Două din cele mai interesante creme pe care le-am încercat, ambele sunt de la Victoria's Secret Pink. Am aici Cocoa Sleep și Cocoa Sugar and Spice. Incredibile amândouă. Asta mirosea mai mult a lavandă și avea o aromă așa foarte relaxantă, decât asta mirose a zahăr, a orice dulce, efectiv a o prăjitură, ca și când mănânci o prăjitură. Era incredibil. Ambele aveau un miros foarte bun, mi-a plăcut mult de tot. Ambalajul vreau să îl păstrez pentru că vreau să mai pun creme. Este un ambalaj foarte drăguț, cu pompiță și mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. Pe ambele le-am luat din state, nu știu dacă le avem și noi la magazinul Victoria's Secret, dar dacă aveți șansa să le încercați, puteți să le încercați pentru că sunt super cremoase, mai ales asta a fost cu ulei de cocos, și ăsta are ulei de cocos, dar ăsta mi s-a părut un pic mai hidratant decât ăsta, dar așa, o idee. Oricum sunt mai hidratante decât cremele de corp de la Victoria's Secret, acelea în ambalaje foarte drăguțe, dar da, miros fain, hidratează bine, ambalajul e super, clar le voi recumpăra. Apoi am aici 3 produse de la Revox, pe toate le-am luat din BBT. Am niacinamide 10%, acid hialuronic 5% și acid salicilic 2%. Per total mi-au plăcut toate extrem de mult. Nu am observat o diferență majoră atunci când le foloseam, dar vorbeam asta și cu o doamnă din farmacie. Sunt genul de produse pe care trebuie să le folosești o perioadă mai îndelungată de timp ca să vezi diferențe sau să vezi rezultate, să zic așa. Mi-au plăcut mult, nu mi-au iritat tenul, să vă zic cam cum le foloseam. Nu le-am folosit deodată, le foloseam pe rând. Cel cu niacinamide îl foloseam dimineața sau seara. Apoi acidul hialuronic îl foloseam dimineața, iar acidul salicilic îl foloseam seara. Nu sunt genul de persoane care să combine serul, foloseam unul pe lângă rutina mea normală de skincare, dar mi-au plăcut, sunt ieftine, puteți să le încercați din BBT sau de oriunde le mai găsiți pe net. Nu am încercat nimic de la The Ordinary, știu că astea sunt într-un contrast așa, una e mai ieftină, una e mai scumpă, dar ambele zic că fac același lucru, deci nu pot să le compar cu The Ordinary, dar din ce am auzit, acelea sunt mai bune în sensul că vedeți efectele mai repede. Dar eu sunt mulțumită de astea și acum folosesc un ser de la ei, deci cel mai probabil o să îi recumpăr. Apoi am aceste șosete exfoliante Parasoftin. Am vrut să le încerc de foarte, foarte mult timp, pentru că aveam nevoie, aveam călcâiele puțin crăpate și nu vreau să le las să se facă foarte urât. Și am vrut de mult să le încerc, așa că am zis că acum este momentul perfect. Practic vin 2 șosete de plastic și 2 pliculețe cu soluție. Aveți grijă, miroase foarte, foarte puternic. Și 2 stickere ca să puteți lipi șosetuța și apoi peste eu mi-am pus șosetele mele ca să stea totul bine acolo. Aici spune să stați 60-90 de minute. Eu nu am stat mai mult de 60 de minute pentru că deja simțeam, de fapt, cred că am stat o oră și un pic, dar nu mult mai mult decât atât, pentru că simțeam deja cum mă irită. Soluția este foarte, foarte puternică, este ca un clor, să zic așa, miroase foarte strong și simțeam pe piele, iar apoi când le-am dat jos și aveam apa călduță, deci nu era fierbinte, nu era rece, o simțeam, parcă era clocotită. Pielea era foarte sensibilă, nu puteam să mișc degetele prea bine, simțeam așa cum pielea este strânsă și îmi ziceam, wow, acum o să am cele mai faine rezultate, însă nu a fost exact cum mă așteptam, adică da, mi s-a exfoliat pielea, s-a luat stratul de la suprafață, dar mă așteptam să intre așa deep și să curețe absolut totul. În prima și a doua zi nu o să observați nimic, dar apoi începe așa încet, încet să se exfolieze pielea și cam, nu știu, după o săptămână, să zic așa, nu mai aveam absolut nimic, dar, cum am zis, nu s-a exfoliat peste tot și nici nu a fost chiar atât de wow. De fiecare dată când am auzit persoane vorbind despre ele, a fost ceva super, super wow. Nu pot să zic că am avut o experiență negativă, ca să nu le mai
recumpăr pe viitor, dar nici o experiență foarte wow. O să mai încerc și alte șosete exfoliante înainte să mă reîntorc la ele, dar total au fost ok. Două geluri de duș, ambele de la Yves Rocher, unul cu liliac și unul cu vanilie. Ambele super faine. Îmi plac de fel gelurile de duș de la Yves Rocher, mai ales ăsta cu vanilie miroase foarte, foarte bine, dar și cel cu liliac este o aromă pe care eu o folosesc destul de des. Pe lângă asta este și mauve. Da, ambele geluri foarte faine, niciodată nu am avut probleme cu produsele de la Yves Rocher, nu mi uscau pielea, nu mi provocau iritații, nu mă deranjează parfumul. Produse foarte faine și deja le recumpăr, mama comandă frecvent de la ei, deci clar le voi recumpăra. Apoi am două produse de păr. Primul este un șampon de la Yves Rocher, are 300 de ml. Deja cred că știți părerea mea despre șampoanele de la Yves Rocher, sunt ok, spre bune, n-am avut probleme cu ele, nu îmi irită scalpul, mă încurăță părul foarte bine, nu fac ele foarte, foarte multă spumă sau să zic că mă lasă extrem de fresh, dar sunt niște șampoane bune pe care continui să le recumpăr pentru că sunt ieftine și cum v-am mai spus în trecut, îmi place să schimb șampoanele, nu rămân la unul mereu pentru că părul se obișnuiește și asta este testată pe părul meu. Dacă mă spăl mai mult timp cu același șampon, deja observ o diferență, așa că îmi place să schimb. Plus de asta eu mă șamponez de 2 ori, mai ales atunci când am diferite uleiuri de cocos, de ricin sau orice altceva în păr, îmi place să mă șamponez de 2 ori și ăsta, să zic așa, este la pasul 1 ca să dea grosul jos, iar apoi la pasul 2 folosesc un alt șampon. Și mai am aici un balsam de la Dove, este din gama Nutritive Solutions și se numește Radiance Revival, pentru păr foarte uscat și fragil. Având în vedere că este pentru păr foarte uscat și fragil, mă așteptam să facă ceva mai puternic, să zic așa, dar este un balsam basic. Este un produs bun, dar nu e extraordinar. Dacă aveți părul foarte, foarte uscat, nu cred că o să vă facă mai nimic. Eu nu am părul uscat și nu simt o hidratare intensivă, dar, din nou, nu este un produs rău în sine. Tot veni vorba de Dove, am aici două săpunuri solide, unul cu ulei de cocos și unul cu ulei de argan. Sunt ambele extrem de faine. Cel mai des le folosesc când mă spăl pe față cu perea electrică. Îmi place să ud perea și săpunul, să frec apoi foarte, foarte bine, să se facă spumă și să îmi curăț extrem de bine tenul. Sunt foarte hidratante, nu mi-usucă tenul, îmi place cum curăță și cum miros. Nu am nimic rău să vă spun despre ele, plus de asta și pe corp spală foarte, foarte bine. Dove, de fel, stau extraordinar la gama asta de curățenie, geluri de duș și săpunuri solide sunt top. Două pachete de șervețele umede de la Cosmia, sunt de la Ocean. Nu le-am încercat înainte, nu eram fană alte șervețele în afară decât cele de la Lidl, le foloseam pe acelea foarte des. De obicei le folosesc pe astea când mă machez și am greșit ceva sau vreau să șterg ceva și am nevoie de un șervețel umed sau să mă șterg pe mână, dar nu le folosesc în fiecare zi. Când mă demachez, merg direct la baie și prima dată mă spăl ca să dau machiajul jos, iar apoi a doua oră să mă curăț foarte, foarte bine, double cleansing, dar nu le mai folosesc ca să mă demachez de pe ten decât în situațiile, nu știu, când călătoresc sau nu am condițiile necesare. Dar sunt foarte faine, mi-au plăcut ambele mult de tot. Dacă ar fi să aleg, cred că astea mi-au plăcut mai mult. Sunt, care e diferența? Astea sunt pentru ten sensibil și astea se numesc Gentle. Astea așa cu galben crem mi s-au părut un pic mai ok, dar ca și consistență sunt foarte faine amândouă. Șervețelul în sine este bun, este destul de mare, nu este foarte gros, dar nici extrem de subțire. Cred că o să le recumpăr acum, mi se pare că sunt la unele de la Lidl pentru că am trecut pe acolo și chiar aveam nevoie. Și că tot veni vorba de Lidl, mai am aceste cotonete pe care le folosesc când îmi șterg unghiile sau când mă demachez la ochi. Sunt foarte, foarte bune, sunt, cred că, cele mai bune, mereu mă întorc la ele, chiar dacă încerc ceva de la Auchan sau de la un alt magazin, mereu mă întorc la astea, sunt și ieftine și sunt calitative. Am mai terminat un șampon pe acesta cu urzică de la Pepa, sincer nici nu mai știu de unde l-am luat, cred că din Auchan odată sau, de fapt, cred că au fost la Lidl și l-am văzut. Sincer, este destul de nasol.
nu face spumă, nici nu curăță bine. Nu am observat nicio diferență, nicio stare așa de fresh sau ceva. Este un șampon cu pH neutru, așa că dacă aveți probleme cu scalpul, probabil o să fie mai ok și simțiți o diferență. În schimb, eu nu am simțit absolut nimic, din contră. Simțeam că nu face față părului meu și clar nu o să-l mai cumpăr, nu mi-a plăcut. Apoi am acest fixativ de la Science, care nu este terminat, mai am o grămadă, dar nu mai curge, să nu dau pe jos. Când apăs pe fâs, nu mai este absolut nimic. Până acum curgea așa un lichid, dar efectiv s-a stricat spray-ul și nu mai am ce să fac cu el. Era destul de bun, era destul de puternic, avea aici pe scară numărul 4 și se numește Keratin Hairspray Shine Boost Supple Hair 100% Strength. Era un fixativ bun, nu îmi întărea părul, știi că atunci când dai foarte mult fixativ, rămâne părul țapă, nu era genul acela de fixativ, plus că nici nu mirosea urât, după nu se vedea extrem de strălucitor sau foarte mat, era natural, îmi plăcea mult de tot, dar ambalajul nașpa. Știu că am încercat odată un fixativ de la Science și nu am avut probleme, deci nu pot să generalizez, să zic că toate ambalajele sunt problematice, dar mai aveam destul de mult, deci s-a stricat ambalajul repede și acum folosesc un alt fixativ care îmi place și acela, dar așa ca și consistență și ca formulă ăsta a fost bun, dar ambalajul nu. Am o vopsea de păr de la Schwarzkopf, este în nuanța N1, Intensive Color Cream. Mi-a plăcut. Eu de fel foloseam Garnier Color Naturals, deja știți, mereu vi-o arăt, în nuanța negru sau negru intens. Asta este nuanța negru și mi-a plăcut. Ca diferență între asta și cea de la Garnier, nu pot să zic că este una foarte mare, dar dacă ar fi să aleg dintre ele, cred că aș alege pe cea de la Garnier, dar nici asta nu a fost rea, adică este mai ieftină și dacă o găsiți, merită încercată. Nu pot să zic că mi-a lăsat părul mai aspru sau mai încărcat sau... Nu, a fost super, super ok. Nu știu de ce, dar de fiecare dată când termin un spray, din greșeală sau din neatenție le arunc la coșul de gunoi și foarte puține ajung în clipurile cu produse terminate. Câteodată când editez, stau și mă gândesc, zic, nu am terminat niciun deodorant între timp, dar apoi îmi dau seama că am trecut printr-o grămadă de spray-uri și mereu uit să le pun în pungă cu produse terminate, așa că de data asta am doar două. Am unul de la Rexona, Stay Fresh, cu Blue Poppy and Apple, și mai am unul de la Lady Speed Stick. Asta l-am aruncat pentru că s-a rupt efectiv bucățele. Ambele destul de bune. Acum folosesc unul de la Nivea care îmi place mult, nu știu exact cum se numește, dar și astea sunt super, super faine. Asta este un antiperspirant chiar bun. Nu mă așteptam să fie atât de fain, iar cel de la Lady Speed Stick este așa stil pudră, care câteodată poate să irite anumite persoane, să provoace mâncării. Acum folosesc unul de la Nivea din acela Oud cu rolă, dar și ăsta a fost fain. Zice că nu lasă urme albe, de obicei eu am problema asta, mereu pătesc tricourile de la deodorant, chiar dacă spune că nu lasă urme albe sau ceva, mereu deodorantele îmi pătează tricourile, mai ales pe cele albe sau crem, se vede imediat, și pe cele negre evident, dar imediat se vede diferența, așa că de fel trec prin tricouri destul de repede, dar așa ca și protecție, ambele mi-au plăcut și le voi recumpăra, probabil în alte arome, dar produsul în sine mi-a plăcut. Că am vorbit la început de paste de dinți, am două de la Colgate, cred că astea sunt preferatele mele, sunt cele mai bune. Am una în varianta de 100 de ml și una în varianta de 50 de ml, ambele sunt același model. Aceleași variante sunt Cavity Protection, Stronger Whiter and Fresher Breath. Sunt cu Fresh Mint. Mi-au plăcut. Știți că Colgate este, cum am zis, printre preferatele mele și le folosesc mereu până la ultima picătură, cum puteți vedea, le și tai. Dar da, îmi plac pastele de dinți de la Colgate pentru că curăță bine, fac spumă, nu sunt prea mentolate, dar nici prea mentolate. Așa că da, le voi recumpăra. 4, am 7 creme de față. O să le iau pe rând să vă spun. O să încep prima dată cu asta de la Nivea. Am două. Ambele sunt din gama Anti-Wrinkle
Firming Day Care, sunt din gama 45+. Plus. Le-am luat odată când le-am văzut la Lidl și mi-au plăcut super, super mult. Textura era genială, foarte hidratantă, nu extrem de grasă, intra repede în piele. Puteam să le folosesc și dimineața și seara, am folosit absolut tot. Două creme superbe și clar o să le mai recumpăr. Nivea, gama asta este foarte bună, chiar dacă este 45+, plus, nu văd unde ar fi greșeala dacă le folosiți din timp. Mereu merg pe principiul mai bine previi decât să tratezi, mai ales în ceea ce privește ridurile și toate astea, așa că o hidratare excesivă acum, să zicem, nu mi-ar face niciun rău, dar când voi fi la brătânețe, probabil nici astea nu vor fi destul de hidratante, pentru că deja damage has been done. So, îmi plac mult de tot și le recomand, clar le voi recumpăra. Iar acum am 4 creme de la Yves Rocher, le folosesc mereu. Preferata mea, v-am mai zis deja, este acesta Riche Creme. Este extrem de hidratantă și îmi place să o folosesc și dimineața și seara pentru că se aplică bine machiajul peste, deci nu am nicio problemă. Iar asta este sticluța borcănașul mare de 75 de ml, o cremă superbă. Apoi, pe locul 2 este acesta nutritiv vegetal de noapte. Este o cremă foarte bună, îmi place și borcănașul, cred că asta am terminat-o de foarte mult timp, pentru că este tare. Dar da, mi-a plăcut mult de tot și asta. Este la fel, destul de hidratantă, de obicei cele de noapte sunt mai hidratante, dar nu am nicio problemă să le aplic și dimineața pentru că nu rămân așa uleioase pe ten. Iar apoi alte două creme bune, tot de noapte, sunt Serum Vegetal, Wrinkles and Radiance. Ambele sunt la fel și astea au 50 de ml. Din nou, creme bune, destul de standard, adică da, sunt mai hidratante, dar nu se compară cu aceasta, maro. Sunt creme bune pe care fie le mai primesc la ofertă, fie le cumpăr la preț întreg, dar da, sunt faine și astea. Acesta Elixir 7.9 și asta îmi place, este cea de noapte, probabil observați că merg mai mult pe cele de noapte pentru că sunt mai hidratante și cum am zis, niciodată nu am avut probleme cu aplicarea machiajului de dimineață, așa că dacă aveți, chiar dacă am tenul uleios, îmi place să-l hidratez și câteodată chiar simt nevoia că pielea se strânge așa și este uscată, deci clar am nevoie de hidratare intensă, mai ales acum că este iarnă și frig, bate vântul, așa că o cremă de noapte folosită pe parcursul zilei este binevenită. Știți obsesia mea pentru măștile de la Seven Heaven, îmi place să aplic una din când în când și am aici 5 măști de la ei, 4 de față și una de păr. O să încep cu cea de păr, care este cea cu cocos, este masca mea de păr preferată, miroase incredibil, iar dacă stați o oră, două sau chiar mai mult cu ea pe păr, după ce vă spălați părul, miroase super delicios, este extrem de hidratantă, îmi descurcă părul, se simte o diferență clar și ei zic aici să stați 1-5 minute, eu stau mult mai mult decât atât, pentru că vreau să aibă timp să intre bine în păr și să îl hidrateze. Este foarte faină și clar o să o recumpăr. Iar apoi am 4 măști de față, 2 de aici sunt cu trandafir, sunt tip așa nămol, se întăresc pe față, sunt foarte faine. Apoi am una Charcoal and Black Sugar Peel Off. Îmi plac măștile Peel Off, dar cel mai mult îmi plac acestea stil nămol, care se întăresc pe față pentru că mi ajută tenul gras. Dar și astea de Peel Off sunt faine. Iar apoi mai am una de hidratare, Pro Age Deep Skin Balance cu vitamina B5. Nu știu exact dacă se vede că se reflectă lumina în ea. Este o mască super bună, de tip șervețel și chiar am observat o hidratare profundă a pielii. După nu a mai fost nevoie să aplic cremă sau altceva, se simțea foarte bine și luminos tenul. Astea din gama asta în ambalaj auriu sunt foarte faine și da, măștile Seven Heaven de fel sunt foarte bune, cred că sunt cele mai bune. Le recumpăr mereu, fie din Auchan sau fie online. Super bune. Apoi, ce mai am aici ca produse creme, să zic așa? Am una de picioare de la Titania, care îmi place foarte mult. Sunt produsele mele preferate de picioare.
pentru călcâie crăpate, chiar hidratează foarte bine și nu rămâne așa uleios pe piele. De obicei îmi pun o pereche de șosete ca să stea totul bine și să intre în piele, dar sunt foarte faine. Apoi mai am o cremă de mâini de la Genera. Pot să zic că nu mi-a plăcut pentru că intra foarte greu în piele și după ce intra în piele nu hidrata. Adică încă îmi simțeam pielea uscată și simțeam nevoia să aplic o altă cremă peste, deci nu o voi mai recumpăra. Apoi am o cremă de ochi cu aplicator din acela metalic cu biluțe. Peptide Anti-Aging Eye Serum, este de la Quest, este de pe AliExpress. A fost o cremă bună, nu simțeam nevoia să aplic după altceva peste, deci hidrata destul de bine și îmi plăcea că are aplicatorul acesta. O mai punem câteodată în frigider, ca dimineața când o folosesc să fie așa rece și să-mi fac un masaj când o aplic. Deci a fost foarte faină. Și apoi am aici două ambalaje micuțe, una de la Aven, Triacneal Expert. Asta a fost o cremă super bună pentru tenul meu. Se aplica foarte bine, am și tăiat-o pentru că atât de mult mi-a plăcut. Îmi plăcea să o aplic dimineața, chiar dacă aplicam sau nu machiaj peste. A fost foarte faină. A fost foarte mică, avea 5 ml, deci am terminat-o rapid, dar mi-a plăcut mult de tot. Și apoi mai am de la The White Company un Gentle Moisturizer, o cremă de față. A fost așa o mostră, nu mai știu exact unde am primit-o, dar mi-a plăcut mult de tot, mirosea bine. Zice aici că este cu eucalipt, foarte faină. Am o rezervă de ceară de unică folosință, nu le-am mai păstrat și pe celelalte pentru că erau identice și la fel. Știți deja, folosesc ceară de unică folosință pentru a mă epila pe corp și rezervele acestea le folosesc foarte repede, le consum rapid. Asta este de la Restas, ceară depilatoare cu albine și rășină de pin. Foarte bună. De obicei, astea care sunt așa gălbui, când le pui pe piele, sunt, să zic așa, transparente și dacă sunteți la început, nu vedeți exact unde este ceara și unde nu, așa că vă recomand ceva, nu știu, cu ceară verde sau roz, ca să vedeți mai bine unde este ceara, dar, na, sunt bune, le folosesc de o grămadă de timp. Apoi, ce mai am? Am aici un produs de machiaj de la Colourpop. Este un Creme Gel Liner. Nu a fost cremos deloc. Eu îl luasem, este nuanța Mr. Bing. Este de la colecția cu Kathleen Lights, cred. Nu mai țin exact, dar mi-așteptam să-mi placă mult mai mult. Vreau să-l folosesc pe linia apei, pe partea asta de jos a ochiului, dar nu mi-a plăcut deloc. Era foarte uscat, nu se punea deloc produs. Trebuia efectiv să apăs. Trebuia efectiv să apăs foarte tare și se ducea extrem de rapid, așa că i-am dat mamei mele să-l folosească pe post de creion de sprâncene sau dacă vrea să-și facă codiță sau ceva la ochi, dar de fel era foarte uscat și nu mergea folosit în jurul ochiului. Cel mai mult îl folosea în sprâncene, l-a terminat. I-a plăcut pentru asta, dacă folosiți nuanța aceasta de maro pentru sprâncene este ok, dar pentru ochi nu. Ca să termin cu machiajele, mai am două produse aici. O pudră de la Coty Airspun, încă nu am terminat-o, mai am foarte puțin într-un alt ambalaj, dar nu știu dacă puteți vedea aici, într-o parte s-a spart și s-a dus crăpătura așa în jos, începea să curgă produs peste tot. Dar așa, Coty Airspun este o pudră extrem de bună. A mea este nuanța Naturally Neutral. Este o pudră liberă, extrem de bună, cum am zis, pentru tenul meu gras, nu îmi încarcă tenul, arată bine, mă ține mată pe parcursul zilei și plus de asta este extrem de ieftină. Eu o luasem din Walmart. Și apoi mai am o pudră de la Seventeen, asta este foarte veche, am terminat, era o pudră compactă, care dacă o aplicam foarte mult, adică dacă puneam de 2 ori, să zic așa, pensula, și apoi veneam pe ten, deja tenul se simțea încărcat, adică nu era fină, să zic. Nu știu exact cum să explic, dar cred că înțelegeți dacă încercați să mai aplicați încă o dată în același loc. Cu Coty Airspun nu aș avea nicio problemă, în schimb cu asta deja se vedea că este
produs acolo și arăta încărcat, deci nu știu exact dacă o să o mai recumpăr. Am terminat de la Gerovital acest tratament corector pentru riduri. A fost fain, este un ambalaj foarte interesant cu pompiță din acesta care împinge produsul în sus. Nu știu exact cât de mult vedeți, dar mi-a plăcut mult să-l aplic în jurul ochilor, îl foloseam ca și cremă de ochi, îl mai puneam și în jurul buzelor și eventual pe frunte. Este un produs bun pe care cred că îl am deja recumpărat, dar nu îl folosesc în momentul de față. Mi-a plăcut mult. Și apoi mai am 3 produse și am terminat. Wow! Primul este de la Gerovital, Stop Acne, crema gel sebum control, pe care o aplicam dimineața, dar câteodată simțeam nevoie să mai aplic un produs peste. Era undeva așa la limită, depinde cum era tenul în ziua aia. Câteodată mergea să aplic numai asta și eram ok, dar în alte zile simțeam nevoia să mai aplic altceva peste. Așa, ca produs în sine era bun, nu aveam probleme cu fondul de tempeste sau altceva. Apoi de la Bianco Smile am această pudră cu cărbune. Sincer, mi-a plăcut, numai că mi-a luat ceva până m-am obișnuit cu ea, pentru că are un gust nașpa. Trebuie să o folosiți frecvent ca să observați rezultate, adică aproape în fiecare zi. La început mi-era nașpa să o folosesc pentru că nu-mi plăcea aroma, nu încercați să o gustați sau să înghițiți ceva pentru că e groaznică. Încercam să mă spăl cât mai repede posibil, dar așa am văzut o diferență. Mi-a plăcut, dar cum am zis, trebuie să o folosiți constant ca să vedeți ceva. Iar apoi ultimul produs este acesta de la Victoria's Secret, într-un ambalaj incredibil. Este Bare Vanilla Frosted. Îmi place super, super mult. Am și spray-ul de corp tot din aceeași gamă. Pe lângă faptul că ambalajul este absolut incredibil, îmi place să îl țin pe piele pentru că arată foarte, foarte frumos. Crema în sine este bună, mirosul îmi place foarte mult. Este, pe spate scrie Black Sugar, Fresh Mint, Bare Vanilla on Ice. Mirosea super, super, super bine. Oh my god, încă mai puțin. Wow. Da, foarte, foarte fain. Are o consistență foarte lejeră, intră rapid în piele. Cred că o să îl tai pentru că mai este foarte puțină cremă aici jos și vreau să o folosesc. Da, cum am zis, consistența este foarte lejeră, intră în piele. De obicei, cremele astea de la Victoria's Secret nu sunt extrem de hidratante. Dacă aveți pielea pe corp foarte, foarte uscată, poate nu o să vă placă, dar în schimb miroase super bine, iar mirosul persistă până la următorul duș, garantat, cel puțin pe mine simt a doua zi când fac treabă sau așa mă mișc, simt miros de la această cremă foarte, foarte, foarte bună și clar o să mai recumpăr când am ocazia. Eu am luat-o din State și ea de fel era $18, cred. Nu am dat acest preț exorbitant pe ea, dar dacă o găsiți la reducere, clar să o încercați. Și cam asta a fost. Astea sunt toate produsele. Sper din suflet că nu este clipul foarte lung, dar văd acolo că îmi bipăie la baterie, deci cel mai probabil o să se închidă camera în câteva secunde, așa că vreau să închei acest clip cât de repede posibil. Vreau să vă mulțumesc înainte de asta pentru că m-ați urmărit în toate aceste episoade și în română și în engleză. Sper că v-au plăcut. Am citit cu plăcere mesajele voastre pe Instagram și comentariile. Clar voi face asta și la anul, mi-a plăcut foarte, foarte mult și vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă urez Crăciun fericit și să ne vedem cu bine!